Ianuarie 2026 pentru frumoasele mele balanțe. Ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea generală pentru luna ianuarie. Să vedem care e atmosfera începutului de an pentru voi. Începem. Balanță, soare, luna, ascendent sau Venus, bineînțeles. Avem mesajul wow. Ia uite ce avem aici. Iubire romantică. Dragi balanțe, da, dragi balanțe, pardon. Pregătiți-vă că se, hai să spunem așa, că se intensifică, între ghilimele, în luna ianuarie, partea emoțională, fie că aveți o relație sau nu. Aici vedem că este despre iubire romantică. Avem la capătul cărților turnul. Turnul înseamnă revelație, înseamnă dezlipire, da? Aici mesajul este de detașare. Corect tradus ar fi detașare. Acum, pentru unii dintre voi, nu vorbim neapărat despre o despărțire, atenție, vom vedea ce vor să ne spună cărțile de tarot în completare, însă, în principiu, nu cred că este vorba despre o despărțire, ci este vorba despre a ne detașa de anumite lucruri sau a renunța la anumite lucruri pe care le vedem, turnul aduce revelație, vedem cu claritate care este problema din punct de vedere emoțional, fie că sunt într-o relație sau fie că este părerea mea despre relații, da? Așadar, la ce trebuie să renunți? La ce concepții? La ce da, păreri? La ce povești ți-ai făcut în cap în privința relaționării sau a ceea ce înseamnă o relație romantică, da? Despre asta este vorba. Sau părerea pe care ți-ai făcut-o despre relația ta sau despre partenerul de viață. Hai să vedem despre ce e vorba, ce vor să ne spună cărțile de tarot în completare. Ok, au sărit două cărți, wow, ok, acum se accentuează pentru unii dintre voi, poate fi vorba despre o despărțire. Vedem cum unul dintre cei doi parteneri sau dacă sunteți singuri, a avut loc o despărțire sau va avea loc o despărțire, dacă sunteți singuri, a avut loc o despărțire, iar dacă sunteți într-o relație, poate avea loc o despărțire sau cel puțin o distanțare în luna ianuarie. Foarte interesant. Mai departe, să vedem ce cărți vor să mai iasă. 10 de monede. Da, pentru unii dintre voi, doar pentru cei care vorbim despre divorț sau despărțire. Putem să vorbim că aveți prima înfățișare la divorț, inclusiv, da? Mi se pare... Bine, acum, sărbătorile de iarnă sunt în decembrie, poate că în ianuarie, către sfârșitul lui ianuarie sau jumătatea lui ianuarie aveți deja prima înfățișare. Vorbim despre partaje, da? Tot ce înseamnă lege, tribunal. Avem un 3 de spade. Acum, am multe variante în cap în momentul de față. Nu e neapărat despre, dacă e vorba despre tribunale, nu e neapărat vorba doar despre un divorț, atenție, 3 de cupe, wow, da, aici am o poveste dureroasă și au mai ieșit încă două cărți, avem forța și avem regele de bâte. Dragii mei, hai să o luăm pe bucăți, pentru că sunt foarte multe de spus. Avem 9 de cupe la capătul cărților. Pentru unii dintre voi, dorința voastră este să ieșiți din relație, da? Pentru aici, de moment, vorbim despre cei care aveți o relație. În luna ianuarie se declanșează cumva, fie că aveți prima înfățișare la divorț sau nu, aici se declanșează prima dorință de a mă elibera, de a ieși odată din relația asta. De ce? Care este motivul pentru care se decide acum, în luna ianuarie? Ori pentru că ați aflat ceva. Ce ați aflat? O aventură. Aici este extrem de vizibilă aventura.
Cine alege să se despartă? Eu n-am de unde să știu, pentru că nu știu cine a fost cel care a avut aventura, tu sau celălalt, da? Pentru că se poate citi, bineînțeles, viceversa. Vorbim despre împărțirea bunurilor, da? Poate că aici, atenție, că mie vine să spun că despărțirea nu o să fie ușoară, pentru că fiecare dintre voi vreți să obțineți, sau nu că vreți să obțineți, o țineți pe turta voastră, fiecare dintre voi vrea ce consideră că e al lui. Ego-ul este foarte mare. Așadar, se anunță pentru o parte din balanțe decizia unei despărțiri. Este ceea ce vă doriți, pentru că poate nu este prima oară când partenerul sau, mă rog, tu ai avut o aventură și s-a ajuns la o, da, mi s-a umplut paharul cu turnul. Turnul este energia olei sub presiune, nu? A oalei. Nici nu vine acum, numai incoerent vorbesc gramatical. Oala sub presiune înseamnă turnul. Mi-ajunge, mi s-a umplut paharul și m-am săturat, că oricum nu am nicio satisfacție în relația asta. Pur și simplu, singurul lucru care îl facem este să avem o rutină. Da? E multă plictiseală probabil în relație și pe lângă asta mai afli și că are o aventură partenerul și gata, dai pe din afară. Da? Aici despre asta este vorba. Pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi, poate fi vorba aici despre clarificarea unor comportamente care fac foarte mult rău în relație. Din ce motive? Pot să fie anturajele. Unul dintre voi doi, da, are un anturaj toxic, să-l numim dacă vreți, da, sau care are repercursiuni, se spune românește, nu vine mie, eu gândesc în spaniolă, îmi pare rău, dragii mei, cei care aveți ceva împotrivă că eu gândesc în spaniolă, e treaba voastră, dar mă costă foarte mult să găsesc cuvintele în românește și nu știu dacă există sau nu cuvintele alea. Pot exista consecințe, să le numim, da, cam asta ar fi traducerea, din cauza anturajului partenerului, consecințele sunt în familie, adică stă mai mult plecat cu băieții la bere, de exemplu, sau da, mai scapă și pe de alături, cu toate că e ca și cum câteodată te faci că nu vezi, dar mai avem varianta că nu neapărat pleacă foarte des, ci acasă ca și cum vine ca la hotel, nu face nimic. Totul este, într-un fel sau altul, insatisfacția s-a instalat deja. Da? Și cu justiția aici se pune pe masă sau se pune degetul pe ei, pe acest anturaj, pe acest comportament care afectează relația și cineva va prelua frâiele, da? Bine, cel care s-a săturat va prelua frâiele și își va impune, hai să numim așa, punctul de vedere și va pune piciorul în prag. Aici va exista o limită. Ok? Pentru că persoana care a tot stat și a înghițit acest rău în relație din cauza anturajului, deja este sătulă și a învățat să se iubească și să se respecte pe ea însă și va pune piciorul în prag. Așadar, în luna ianuarie pentru balanțe este despre parteneriate, da? Dacă sunteți singuri, dragi mei, am pus cărțile invers. Dacă sunteți singuri, ori doar ce ați terminat o relație
și încercați să vă detașați de acea fostă persoană și să vă faceți ordine într-un fel sau altul în sentimente, mie vine aici. Să-mi fac ordine pe interior și să am puterea să nu mai cad, să zicem așa, să nu mai cad pradă narcisiștilor, de exemplu, da? Femei și bărbați, adică atenție că nu există doar bărbați narcisiști, sunt și o grămadă de femei. Și să fiu, e ca și cum căutați, voi cei singuri căutați să fiți corecți în ceea ce privește ce căutați, pentru că voi căutați ceva serios, căutați ceva constructiv, da? Și de viitor, adică o relație de viitor. Acum, dacă reușiți să faceți această negociere, să o numim așa, cu voi înșivă, cu interiorul vostru și, bineînțeles, să vă gândiți întotdeauna la voi, pentru că cea mai importantă persoană din viața mea sunt eu. Nu trebuie să uităm niciodată acest lucru. Dacă reușiți să se facă acest click în capul vostru și să vă puneți pe picioare, într-adevăr, din punct de vedere emoțional, putem spune că în viața unora dintre voi poate apărea cineva în luna ianuarie sau în relație cu luna ianuarie. Ori pentru că încă mai avem, nu știu, sărbători, poate fi o petrecere la care mergeți în luna ianuarie, nu știu, un Sfântul Ion, un Sfântul Vasile, habar n-am, nu știu, da? Poate să fie. Poate apărea o persoană, atenție, dar cred că nu te va, nu știu dacă satisface este cuvântul corect, hai să zicem, nu te va satisface această persoană, cu toate că este foarte atractivă, magnetică și așa mai departe, însă atitudinea ei ți se pare una bădăranică, aș spune. Da, din nou, îmi inventez un cuvânt. Fie că este femeie, fie că este bărbat, nu contează, nu este persoana, hai să spunem așa, care e ca și cum cunosc eu personajele de genul ăsta, nu mai îmi trebuiesc. De-aia spun că dacă reușiți sau ați făcut până acum un anume proces, pentru că justiția e un proces de acceptare și de realitate într-un fel sau altul, dacă am făcut un proces sănătos emoțional, nu mai cad în plasa acestor grosolani sau nu știu, da. Așadar, poate exista varianta și din punct de vedere financiar. O altă variantă care îmi vine în cap acum ar putea să fie legată de un loc de muncă, ori de un job, o asociere sau nu știu, o colaborare pe care o ai cu cineva. Putem să vorbim aici, pentru că aici avem aspectul procesului, dacă nu e vorba despre un job sau asociere sau colaborare, poate fi vorba despre orice tip de proces care începe, are legătură cu banii, bineînțeles, că e o moștenire, că nu contează. Poate fi vorba despre, cum am zis la început, prima înfățișare sau scânteia care duce la un proces. Poate până acum nu v-ați gândit că va trebui să recurgeți în tribunal, da? La un avocat, nu știu, să mergeți să contactați un avocat. Ei bine, acum ar putea să existe varianta pentru unii dintre voi să vă luați, pentru că nu se mai poate susține acea situație, și să vă luați și să mergeți să contactați un avocat, un procuror, un ce-o fi că aveți voi nevoie să rezolvați. Aș spune că avertismentul este atenție la prieteni, pentru că poate ori să vi se recomande că un avocat, că un procuror, că un nu știu ce. Atenție,
Pentru că vedem un grup de persoane care nu, ori vă vor dezamăgi, ori intențiile lor nu sunt atât de fair play pe cât par, da? Încercați să fiți în gardă, îmi vine să spun, protejați-vă, forța este o carte de protecție, protejați-vă când vedeți prea mult, între ghilimele, bunăvoință de la cineva pe care voi oricum îl cunoașteți și știți ce poate pielea. Așa îmi vin mesajele, nu știu dacă are vreo noimă pentru voi, însă dacă ar fi să, hai să zicem, să găsim un răspuns dacă va fi pozitiv sau negativ în ceea ce privește acest contact cu o persoană de autoritate, avocat și așa mai departe, atâta timp cât nu se ține cu dinții, pentru că avem aici imaginea egoică, cât nu se ține cu dinții de anumite rezultate, eu nu mă las până nu câștig 100%, da? Pentru că aici avem 10 de monede, care înseamnă tot, abundența, da? Până nu câștig tot ceea ce îmi doresc, nu mă las, este doar masca ego-ului și ar putea aici să vorbim despre pierderi decât despre câștiguri. E un soi de încercați să negociați, încercați să vedeți cu claritate anumite lucruri, pentru că trebuie să fie corect. Când apare justiția cu balanța în mână, aici vedem imaginea fair play-ului, că tot am zis acest cuvânt, nu este doar despre satisfacția proprie, să o țin pe a mea, să vreau să câștig tot 100%, ci dacă este nu pentru că sunt egoist și vreau doar totul pentru mine, ci pentru că trebuie să fiu corect. Acum, eu nu știu care e povestea, însă imaginea este asta. Rezultatul poate fi benefic dacă nu ții cu dinții de acel ego, însă rezultatul poate fi dezamăgitor sau dureros pentru tine dacă tragi către satisfacția proprie incorrectă față de celălalt. Da? Foarte tare, wow, interesant. Nu mai am altceva, dragii mei, cam asta e, mă opresc aici, că dacă mă mai uit, mai găsesc variante și nu vreau să fac etalurile lungi. Cam asta e, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!